prefăcerii celor interprofesori, dragi prieteni, bună seara! Vă mulțumesc foarte mult pentru această invitație. Sunt deosebit de onorat, fericit și în același timp trebuie să recunosc și foarte emoționat. Și aș vrea să încep prin câteva date. Pentru că acum, în 2018, se împlinesc într-adevăr 25 de ani pe la trecerea la Domnul Părintele lui Dumnezeu Stăpânirea. Dar să nu uităm, că știți cum este, că totdeauna viața are și urușuri și scopolișuri. Tot timpul mă gândesc în această perioadă că exact acum, în această toamnă, se împlinesc de asemenea și 870 de ani de când a fost arestat Dumnezeu Stăpânirea. Și acest lucru s-a întâmplat în noaptea de 4 către 5 septembrie 1958. Aceea a murit și vreau să profit pe această ocazie pentru a specifica, sper, titlul definitiv, faptul că Dumitru Stăniloae a murit pe data de 4 octombrie. Și nu de 5 octombrie, cum s-a spus foarte adesea. Dar asta are o explicație foarte simplă. Pentru că a murit înainte de ora 24, deci încă în ziua de 4, însă până a doua zi a aflat toată lumea. Și a doua zi, când lumea a fost toată noaptea la spital, atunci, bineînțeles, au fost momente, bineînțeles, dificile, însă a doua zi a venit presă la spital. Și atunci, prin presă, s-a aflat, după aceea s-a spus că Părintele Dumitru Stăniloae a murit și așa a rămas cumva încă întâlnit această dată de 5 octombrie, care nu este exact. Poate că nu are chiar așa de mare importanță, însă pentru mine este foarte interesant joc al cifrelor. Deci, 4-5 septembrie a fost arestat. 4-5 octombrie, mai târziu, a trecut la Domnul. Tot într-un început de toamnă. Și nu întâmplător. Poate că lucrurile sunt întâmplătoare, poate că nu Dumnezeu știe. Însă, bunicul meu avea întotdeauna o bucurie a toamnă. Și era, dacă putem să spunem, acea bucurie a țăranului ardelean, care se bucura venind toamnă. Când tot ceea ce se întâmpla din primăvară, peste vară, începeau să fie roatele, începeau să fie fructele, începea să fie fânul, fiindcă la vedere, făceau fructe în fân. Și atunci lui a rămas această bucurie, fiindcă el spunea, de fapt, toamna este într-adevăr o împlinire. O împlinire a vieții. Tot ceea ce se întâmplă mai important, spunea el, este de fapt toamna. Acum, bineînțeles că fiecare își are din punctul acesta de vedere teoria lui. Însă, poate că pe undeva, cred că și avea dreptate. Fiind de aici, la Facultatea de Teologie, mai mă gândesc iarăși la o dată. Și data care pentru mine, de asemenea, îmi rămâne foarte pregnantă în memorie, este iarăși o anumită dată, data aceasta puțin mai târziu, chiar pe 16 noiembrie, care era ziua lui de naștere, dar anul 1983. Fiindcă în 1983, bun, dacă mi-am dat aminte, aula era sus la etajul 3 pe vremuri, când am fost și eu studiat la teologie, atunci el a fost sărbătorit aici. Și a fost sărbătorit pentru împlinirea 80 de ani. A fost o seară foarte frumoasă, pentru că în acea perioadă, Facultatea de Teologie trebătează acest foarte frumos și binecuvântat obicei de a-și sărbători profesorii mai bătrâni. Și am avut ocazia de mai multe ori să particip la asemenea evenimente. Mi-a aduc aminte atunci, de asemenea, un mare teolog român, profesorul Ionia, a fost cel care a condus, care a moderat acea seară. De asemenea, trebuie să spunem și despre Dumnezeu să-l ierte, fiindcă a fost un om deosebit de
interesant, de cultivat și de credincios. Deci, Părintele Ghia a fost cel care a moderat atunci această seară. Și atunci el a fost pentru prima dată, din câte știu eu, când Părintele Ghia a spus, la Părintele Stăniloae există o adevărată teologie a lumii. Legându-mă acum de acest sens, de această teologie a lumii, cred că trebuie de la bun început să menționăm că acum la 25 de ani de la moarte, lucrul cel mai semnificativ care îmi rămâne mie este acel optimism. Deci, Stăniloae a fost, aș vrea să spun, un fel de optimist de profesie. Fiindcă, dacă am putea să spunem într-un, de o manieră metaforică, de fapt, un preot trebuie să fie întâi și întâi un optimist de profesie, pentru că, într-adevăr, preotul este cel care ne ajută, într-adevăr, să ajungem în acea legătură pe care ne dorim cu toții cu Dumnezeu. Însă, optimismul lui Dumitru Stăniloae era foarte concret, pentru că cumva, ceea ce eu personal și poate chiar și restul familiei mele nu o credea, el era convins că va veni într-o zi în care lucrurile se vor întoarce, în care lucrurile se vor schimba. Și el, în fiecare zi, în fiecare dată când începea să scrie, avea exact această conștiință a faptului că ceea ce scrie, odată și odată, va ajunge, într-adevăr, să aibă amplitudinea necesară. Și ce înțeleg eu prin amplitudinea? Că el niciodată nu și-a imaginat nici măcar un rând, nici măcar o singură linie din ceea ce a scris el, ca fiind un lucru de specialitate. Ca fiind un fel de exercițiu intelectual al unui profesor care, într-un anumit moment, își propune să predea ceva studenților lui. Fiindcă, bineînțeles, avea foarte mare dragoste pentru studenții lui și întotdeauna a încercat să-i ajute, întotdeauna a încercat să-i conducă în viață. Însă, dincolo de acest fapt, a fost acea idee că filocalia, teologia dogmatică, fiindcă suntem aici în Facultatea de Teologie, sunt opere care trebuie să depășească un anumit stadiu, să zicem, strict, hai să-l numim bisericesc. Sau hai mai degrabă să-l numim strict teologic. Fiindcă, de fapt, când s-a pornit filocalia, sfârșitul anilor 40, putea, de fapt, să fie, nu vă spun, putea să fie, de fapt, un gest de, hai să zicem, de nebunie. Când trupele rusești căriseră în România, când absolut tot ceea ce era legat de credința lui Dumnezeu, începea să fie atât de persecutată, el a început filocalia. Și a început filocalia în mod programatic, gândindu-se la toată lumea. De aceea, aceasta este una dintre marile caracteristici și marile însușiri ale filocalii. Că este ceva pe care absolut toți dintre noi, indiferent cât suntem de pregătiți din punct de vedere teologic, ar trebui să o citim. Și ar trebui să o citim pentru că, de fapt, este o carte care ajută în acel sens pe care bunicul meu l-a văzut întotdeauna ca fiind cel al unei adevărate împliniri în Dumnezeu. Bun. A existat filocalia, nu? Evident, a fost la Veneția diferită, la 1783. Evident că filocalia în alte medii, deci în cele rusesc, a fost întotdeauna văzută ca fiind o carte pe care i-a inspirat pe foarte mulți intelectuali. Aș putea de asemenea să dau și un exemplu paradoxal. În Elveția, unde există marele dramaturg Friedrich Dürrenmatt, care se inspiră de mai multe ori datorită prieteniei lui Hans Urs von Balthasar din Sfântul Maxim al Isidorului, în piesele lui de teatru.
Însă, acest fenomen a apărut la noi. Și de la bun început, asta mi-a venit aminte, când eram copil, venea foarte multă lume la noi, cerând filocală. Prin 64, prin 65, și practicurile de vedete al lumea, dar nu era toată lumea, și de plină patru volume, care nici măcar nu erau legate. Însă, poate, mă gândesc acum, poate că dacă atunci s-a cerut filocală, și fiecare, în acea perioadă, poate chiar risca să ceară filocal. Nu m-am apunit cum eu risca dând filocal, dăruindu-l. Poate că aceasta a fost, de fapt, un mic ajutor că toată această perioadă comunistă să fie depășită, fără ca evlavie, credința poporului român, să supere, să supere foarte. Și ajutând la acest punct, doresc foarte mult să accentuez că, după vremea mea, noi acum, astăzi, trăim, poate, niște momente istorice care, paradoxal, sunt mai dificile decât anii 60. Și atunci exista un dușman care ne era foarte cunoscut. Știa cine este împotriva noastră și știa cine ne persecută. Întrebarea este, știm noi foarte bine cine este astăzi împotriva noastră? Fiindcă ne știm foarte bine cine este împotriva noastră, nici nu reușim, cred eu, să găsim întotdeauna ceva antidot. Antidotul împotriva acestei dușmanii care este evidentă, împotriva credinței noastre și împotriva bisericii noastre. Și atunci, cred că trebuie să fim foarte atenți. Și acesta, cred că este important de subliniat exact în spiritul lui Dumnezeu Scăpitoare. Trebuie să fim atenți la tot ceea ce se întâmplă în ziua de astăzi. Și trebuie să fim foarte atenți a nu cumva să cădem, să zicem, într-o anumită stare care să ne facă să nu mai putem lăsa urmașilor noștri acea situație care a existat, de fapt, în 1990. Fiindcă părerea mea este că în 1993, numai 3 ani de la schimbarea vremurilor, interesul pentru teologie era, poate mă înșel, dar cred că era mai mare decât este astăzi. Ar trebui să fie acesta un semnal de alarmă către fiecare dintre noi. Ar trebui să încerce să răspundă la această întrebare. Însă, revenind la bunicul meu și revenind la felul cum el preda aici teologie, vreau să spun două cuvinte despre teologia dogmatică. Și am aflat acum, într-una din emisiunile care sunt consacrate la lui Stăluai, s-a spus că, da, a existat o teologie, un manual de teologie dogmatică, care fusese semnat de alți profesori. Vreau cu această ocazie și această nelămurire să o aduc în dezbatere, fiindcă și manualul din 1959 al acestui institut teologic a fost de asemenea scris în bună măsură de Dumitru Stăniloae, doar că, datorită timpurilor, nu a mai fost și semnat sau nu a mai fost trecut printre autorul Dumitru Stăniloae. Dar eu mă înșel, cred că și un manual de IPU, nu? Era de asemenea Teodor Popescu, dar el nu era trecut printre autorul. Deci, aceasta era persecuția vremurilor respective. Și trebuie să, de asemenea, pentru a face iarăși o mică întoarcere înapoi, bănuiesc că astăzi nimeni nu ne scoate ca autor dintr-o carte. Întrebarea este, mai ne citim noi în cartea respectivă? Deci, chiar dacă cel mai mare teolog de astăzi scrie o carte, totuși, trebuie noi să o citim. Și vreau să înțelegeți toate din această nuanță. Trebuie, într-adevăr, să beneficiem de această libertate, adâncindu-ne zi de zi
un studiu care ne permite cu adevărat să fim cât mai aproape de Dumnezeu. Revenind la teologia dogmatică pe care bunicul, a reușit să o publice după aceea, în mijlocul anilor 70, deja era o cu totul altă etapă decât primul manual de dogmatică din 1959. Și din acest motiv, de la bun început, el a spus că, de fapt, acest al doilea manual de teologie este un manual care este dedicat mai degrabă doctoranzii. Sau, poate, celor care deja sunt pe o anumită dreaptă a cunoașterii. De ce acest lucru? Pentru că el și-a dat seama, această lucru de asemenea a spunat foarte adesea, că trebuie să existe într-adevăr în dogmatică o completă combinare între, bineînțeles, explicarea dogmelor, aceasta este dogmatică. Însă, în același timp, dogmatica este mult mai mult. Dogmatica este, de fapt, posibilitatea de a intra, eventual de o manieră sistematică, în cei doi scripturi pe care noi considerăm că sunt revelații. Sfânta Scriptură și Sfinții Părinți. Și de aceea trebuie să observa că în această dogmatică sunt foarte multe trimiteri la Noul Testament sau la Vechiul Testament. Este normal. Însă, în același timp, sunt foarte multe trimiteri la Sfinții Părinți. Majoritatea citatelor sunt din Sfinții Părinți și nu din alți teologi contemporani atunci. Și acest lucru care l-au mandat atunci, în perioada respectivă, este numărul 6, lui Stăniloie, că nu face referire la alți teologi, la alți dogmatiști antici, este legat nu de faptul că bunicul meu nu i-a cunoscut pe aceștia și nu i-a citit, ci pentru că, într-adevăr, el a considerat că trebuie să depășim în teologie un anumit hotar. Și acest hotar este cel de la teologia personului ca știință lumească. Așa cum ea a început să fie propagată din anii 20-30 în Maghia, Universități din Apus, și să ne întoarcem la acea teologie vie a Sfinților Părinți. Și dacă ne întoarcem la teologia Sfinților Părinți, bineînțeles că, de la bun început, ne vom da seama că, de fapt, sursa teologiei este, cu adevărat, Cuvântul lui Dumnezeu. De aici am apropiat și bunicul, că, într-adevăr, Cuvântul lui Dumnezeu trebuie, dincolo de orice manual, să treacă nu numai prin mintea fiecăruia, ci să treacă mai ales prin inima fiecăruia. Și să ajungem, într-adevăr, să vedem și dogmatică, și ascetică, și toate celelalte părți ale teologiei, prin ceea ce așa atât de frumos se spune prin ochii minții. Pe aceasta a fost, dacă îmi permiteți un cuvânt lumesc, pariul pe care Dumitru Stăniloae l-a încercat cu el și cu toți ceilalți. A fost, de asemenea, pentru el important, fundamental de a axa această credință să o, să o situeze exact în spațiul nostru românesc. De aceea, Biserica despre poporul român, de aceea dorința în filocalie de a așeza o filocalie a părinților români. Cred că toate aceste lucruri se merită acum a fi repetate acum la 25 de ani, numai dintr-un singur motiv. Deci nu vreau să se crede că există, ca să zic așa, o obsesie, poate a mea, pentru Dumitru Stăniloae. Eu l-am pe Dumitru Stăniloae, ca să zic așa, nemeritat, pe adevărat, dar l-am în sânge. Fiindcă așa este să fie. Deci eu, ca să zic așa, cunosc foarte multe lucruri despre el, care îmi sunt mie foarte importante și care m-au ajutat pe mine, au fost ghidul meu, au fost GPS-ul meu în viață. Și cu ajutorul lui Dumnezeu, vor fi, de asemenea, și de acum încolo. Însă, toate aceste repere Stăniloae nu, cred eu, nu au voie să fie uitate pentru a avea, într-adevăr, o dreaptă măsură a felului cum noi trebuie să gândim de
acum încolo, ce facem noi cu credința noastră și cu biserica noastră. Și acesta, de fapt, este scopul, de fapt, și în lumea asemenea set. De a fi întotdeauna conștienți printr-o permanentă reactualizare. Că vom putea, vreodată, într-adevăr, să mergem mai departe. În sens pe care Bunicul nu l-a visat. Doresc să închid. Însă nu înainte de a încheia, fiindcă suntem, cum spuneam, că din nou aici la teologia, o să vă spun ce s-a întâmplat odată la un examen de dogmatică. Fiindcă a fost un examen de dogmatică și a venit un student, un doctorat, care era foarte fost pregătit. Și Bunicul meu, care era într-adevăr un om blând, însă un profesor, oarecum astru, mi-a spus, părinte, nu poți să treci astăzi. Și atunci, doctorandul de scriptire, a spus, da, vă rog foarte mult să mă iertați, vă rog să mă treci. Și atunci mi-a spus, nu. Și atunci, doctorul de scriptire, sau mă rog, până este că acolo, nu știu exact, a spus, știți că și Iisus l-a iertat pe Dumnezeu de pe cruce. La care bunicul meu a răspuns, da, la Dumnezeu de pe cruce, trebuie să fie doctor în teologie. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Mulțumim mult,